75 de ani se chinuia să repare o Dacia 1410 care s-a oprit din senin. Capota ridicată, trusa de chei întinsă pe jos, moșul meșterea de zor. Oprește un SUV cu 2 flăcăiandri în el. Ce ai pățit, băi, moșule? Nu mai pornește! Nu te mai chinui, hai că până în oraș te tragem noi! Închide moșul capota, strânge sculele și băieții îi remorchează Dacia. Moșule, nu mergem tare, doar cu 60 de kilometri pe oră. Dacă vezi că depășim viteza, dai flash-uri. Clar? Clar, zice moșul. Pornesc la drum cum au stabilit. Numai că, într-o comună, apare un Mercedes care îi depășește în mare viteză. Flăcăii din SUV nu vor să se lase mai prejos. Ce mă ne-a depășit ăsta? Și pac, accelerează după Mercedes. În acea comună era și un radar al poliției. La sfârșitul programului, 2 agenți predau serviciul între ei. Bă, am 25 de ani de poliție, dar ce-am văzut azi nu am văzut în viața mea. Ce ai văzut? Zice celălalt mirat. Bă, venea un Mercedes cu 180 de kilometri pe oră, în urma lui un SUV cu 200 de kilometri pe oră, iar în spatele lui, băi frate, o Dacie care îi făcea flash-uri să se dea la o parte. La marginea